Garda de mediu a fost din nou în control în municipiul Pașcani. Verificările au avut loc marți, 14 martie, în urma unor sesizări făcute de consilierul local Sorin Olariu. Comisarii au mers împreună cu viceprimarul municipiului Cristian Rățoi în locurile unde au fost făcute toaletările mai multor copaci ce au reprezentat obiectul reclamațiilor. Garda de mediu a venit la sesizarea scrisă a veșnicului consilier nemulțumit. Nu e nicio problemă, noi am pus la dispoziție toate materialele pe care le-am avut. Ne-am deplasat în teren cu comisarii gărzii de mediu, am dat explicații, au vizionat locurile care au fost vizate, undeva în spatele poștii, undeva în spate la Apia în Vale și școala Gâștești. Știți, românii au o vorbă. E ușor a scrie versuri când nimic nu aia spune. Cam așa s-a întâmplat și acum. Stresul este stres, noi îl încasăm ca atare. De ce? Pentru că nu știu cum să vă spun, garda de mediu poate să vină pentru o sesizare și eu știu să găsească altceva într-un alt loc și să te trezești cu o sancțiune. Deci cineva vrea neapărat ca din banii puțini pe care îi avem la buget să îi dăm ca amendă la sancțiunile pe care ni le dau cei de la mediu. Am dat explicații, după cum v-am mai spus. Noi considerăm că nu am făcut ceva ilegal, adică am respectat întru totul litera legii, în sensul că suntem în perioada în care se fac toaletări. Nu este necesar avizul nimănui pentru a face toaletări. Dacă cetățenii doresc, pot face cereri scrise sau solicitări verbale pentru a toaleta copaci într-o anumită zonă din oraș. Nicăieri nu scrie că noi trebuie să facem toaletări doar la sesizarea scrisă a cuiva. Sau nicăieri nu scrie că noi trebuie să facem toaletări doar la sesizarea verbală a cuiva. Viceprimarul consideră că administrația locală nu a făcut nimic ilegal și că a fost vorba doar despre toaletări mai drastice. Am făcut o tăiere de regenerare la un copac, e vorba de un vișin, dacă mi-amintești că bine aminte, și a fost tăiat mai drastic. De ce? Pentru că ăla era un copac care a fost plantat de către un locuitor din bloc și tot dumnealui ne-a solicitat verbal și telefonic, m-a sunat și mi-a spus, domne, face o miză, face mizerie, te rog frumos, taie-l puțin mai mult. Pentru a nu-l tăia de tot, pentru că asta a fost ideea, am zis, intrăm în conflict cu legea, l-am tăiat puțin mai drastic. Deci am făcut o tăiere de regenerare. Regenerarea asta constând în faptul că din acei muguri adormiți de pe trunchiul copacului dau crengi. Asta a fost problema din zona Vale de la Apia. La școala Gâștești, acolo am toaletat toți copacii care sunt în curte și au fost toaletați la solicitarea doamnei director, doamna Monica Pleșcan, dumneai ne-a adresat o cerere scrisă și ne-a rugat să mergem acolo cu echipa de la toaletări pentru a toaleta toți copacii din curtea școlii. Am mers, am toaletat, ce a fost pe lângă fire am tăiat, pentru că acolo este exact la intrarea în școală, avem o alee mărginită de copaci, pe unde trec și firele electrice. Am tăiat de acolo ce se putea tăia. Conform legislației în vigoare puteam să tăiem mai mult, dar noi am tăiat exact cât să nu ajungă crengile în copac. Iar în spate, unde urmează să înceapă un proiect european de amenajare, un proiect de amenajare a
terenului de sport de acolo, erau mai mulți salcâmi care aveau crengi uscate și care picau când erau copiii pe acolo. Și ne-a explicat doamna director, vreau acolo cumva tăieți-i mai jos, pentru că într-o parte, deci era vorba, în altă parte ajungeau și fire electrice în, și la furtunile astea făceau flam. La fel am luat și am făcut o tăiere de regenerare. Deci nici de cum nu am făcut, eu știu, un abuz în a tăia copacii sau de a lăsa pe cineva să își bată joc de aceștia. Rămâne de văzut care vor fi concluziile în urma controlului făcut de comisarii Gărții de Mediu.